Dumneavoastră cum vă simțiți la începutul anului până acum în acest mediu politic, nou? Nu mă simt bine și mă simt chiar îngrijorat, vă spun sincer. Acum un pic mai relaxat după ce a dispărut, cel mai sinistru personaj, de pe spectru, mă refer la Călin Georgescu. Am impresia că mai avem o șansă și am simțit că România se duce înapoi, că va trebui la 50 de ani să-mi regândesc viața eventual în străinătate, că aici revine un regim sinistru. Odată repeta un discurs al lui Antonescu, altădată, chiar astăzi am văzut, aceleași cuvinte le folosea ca Ion Iliescu în timpul mineriadelor. Facem o epocă de aur. Un om nou, America va fi mare din nou, de parcă acum mai mică sau i-a luat cineva ceva. Toți vor să facă câte o chestie mare, atât de mari vor fi toate că nu vor mai încăpea toate împreună pe hartă. Pentru prima dată un președinte zice, mă gândesc să văd cum pot să mai stau și al treilea mandat. De mai multe ori a zis-o și nu în glumă. Sunteți optimist? Credeți că America va mai fi aceeași, va rezista până la finalul acestui an, că Trump va fi oprit sau nu? Modul ăsta extrem de brutal, ca un soi de agresiune împotriva întregii lumi și modul în care o prezintă, adică tot universul a profitat de America și acum universul trebuie pus să plătească, domne. Și mă întreb acum așa, România își permite o astfel de factură în parteneriatul strategic? Adică România își poate permite să-i achite Statele Unite o factură, să zicem, egală cu cea a Coreei de Sud pentru securitate sau nu? Taxă de protecție. Taxa de protecție, da. Acela a apărut, Nicușor Dan, și a crezut că e datoare să-și ducă mai departe candidatura, dar se vede că nu are și în spatele ei nu mai sunt voturile care au fost conjuncturale. Nu mai vorbim că i-au mai virat și Bolojan și peneliștii niște voturi, se știe. Deci n-au înțeles nici unii. Simion și Aur, ei cred că lumea vrea turul 2 înapoi. Nu, lumea este fericită în România. În afară de aia 20-30% fanatizați pe TikTok, așa, lumea e fericită că a scăpat de acel coșmar. Simion însuși a pierdut tura trecută, a revenit, iată, acum are și probleme în partid, e contestat din toate părțile, se poartă ca un dictator, ca un grobian, ne așteptam la lucrurile astea. Deci nu n-au înțeles niciunii nimic, nici ăia vechi, partidele de stat, nici ăstelălți contestatari n-au înțeles nimic. Vom avea niște alegeri în care avem candidați aproape de nevotat, cu 2-3 excepții. Noi o să-i votăm numai așa ca să nu iasă Georgești. Ei bine, vor avea o surpriză. Nu o să-i votăm numai ca să nu iasă Georgești. Ce șanse îi dați noului președinte să poată interveni?